Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să vedem ce se întâmplă dacă rămâi în această situație, fie că e vorba de o relație, fie că e vorba de un loc de muncă, și ce se întâmplă dacă pleci din această relație sau din această situație în care te afli. Hai să vedem. A început deja citirea. Să vedem dacă rămâi și dacă pleci. Ce se întâmplă? Și avem împărăteasa. Văd aici că vrei mai multă apreciere, vrei să fii mai iubită, vrei să fii mai apreciată. Văd aici niște secrete și niște probleme care țin de trecut. Dacă e vorba de locul de muncă, vezi că sunt niște secrete acolo, sunt niște lucruri care s-au întâmplat cândva și pe care ar trebui să le lași în spate. Dacă e vorba de o relație, văd aici foarte clar că este o perioadă în care parcă te uiți doar spre partea goală, te uiți doar spre partea negativă, doar spre trecut, doar spre ceea ce ai suferit. Parcă pur și simplu nu vezi partea pozitivă a lucrurilor. Este adevărat, aici cineva a manipulat sau cineva a mințit sau cineva nu a fost sincer cu tine, poate ai fost trădat în dragoste, văd că unii poate chiar ați fost despărțiți, da? Sau ați avut o despărțire recentă. Însă împărăteasa îmi spune mie aici că tu îți dorești foarte multă apreciere, vrei să ai grijă de tine, vrei să te simți iubită, dacă ești femeie îți dorești ceva stabil în dragoste, dacă ești bărbat la fel, vrei o soție, vrei ceva stabil, dacă e vorba de locul de muncă, aici este foarte clar faptul că tu vrei mai mulți bani sau vrei în sfârșit să te simți apreciat din punct de vedere material. Hai să vedem aici care este situația. Păi văd că ți este cam teamă, da? Ai cam obosit să stai la locul ăsta de muncă, să nu fii plătit cum trebuie, ai obosit să-ți cauți un loc de muncă. Dacă ai întrebat de dragoste, iarăși, ai obosit pur și simplu în această relație, în această situație. Parcă nu mai vezi un viitor, parcă simți că nu mai poți să mai duci. Și după 9 de bâte, să știți că urmează 10 de bâte, deci clar e vorba de un final. Parcă tu aici ai vrea să renunți, dar nu știi ce să faci. Hai să vedem ce se întâmplă dacă tu rămâi în această relație, da? Sau în această situație. Prima carte, 5 de bâte, foarte clar aici. Dacă rămâi în această relație, certurile continuă, agitația continuă. Chiar este un moment de pauză pentru unii dintre voi. Vă luați pauză și vreți să analizați lucrurile, vreți să vedeți cum stau. Dacă e vorba de un loc de muncă, aici văd că în continuare vor fi conflicte, în continuare vor fi tensiuni. Și hai să vedem despre ce este vorba, da? Cu aceste conflicte. Dacă e vorba de o relație de triunghi amoros, următoarea săptămână, următoarea lună, nu văd ca lucrurile să se clarifice. Da? Văd aici niște discuții care au loc în continuare, în legătură cu niște acte, în legătură cu ideea aceasta de a ți se face dreptate. Deci tu vrei aici să ți se facă dreptate, vrei să clarifici lucrurile. Dacă ai întrebat de o relație, iarăși vrei să vezi cum anume stau lucrurile. Niște discuții, niște certuri care tot apar și care țin de o casă, care țin de o căsătorie. De ceva serios, nu știu, cineva vrea ceva serios, dar este o persoană care tot te duce cu vorba, da? Sau tu încă nu reușești să iei această decizie. O să mai iau o carte, da? Și s-au întors mai multe. Aici văd că în urma unui drum, în urma unei schimbări, lucrurile se clarifică foarte mult. Da? Cineva văd că are parte de un proces, de o judecată, de o pierdere, o negociere. La locul de muncă, da? Dacă ești și rămâi acolo, da? Să știi că aici încă mai sunt discuții. Sau dacă rămâi și mai speri la un loc de muncă, că poate unii nu aveți și vă căutați. Hai să vedem mai departe. Mai departe avem faetonul, da? Care vine pe de o parte cu o reușită în relația respectivă. Un eveniment care se întâmplă și care presupune să-ți unești forțele cu persoana iubită și să mergeți mai departe împreună pe același drum. Pe de o parte, pe de altă parte, dacă e vorba de locul de muncă, văd un succes, dar pe de altă parte văd și un moment tensionat care o să unească echipa sau care o să pună echipa la treabă. Aici mai văd o călătorie pe care o faci,
cu această persoană, da? Însă văd și niște vești bune pe care le primești, da? Vești de dragoste, vești pasionale, vești foarte, foarte bune pentru sufletul tău. Dacă rămâi, da, în această situație, mai văd aici foarte clar faptul că ai ocazia să primești ceea ce îți dorești, da? Și are legătură cu o călătorie în depărtare, da? Are legătură cu ideea aceasta de a te muta, de a te schimba, de a te reloca. Ultima carte, dacă alegi să rămâi în această relație, este 6 de cupe și pentru cei care știți că nu aveți conflicte, nu aveți probleme foarte mari în relație, aici se poate finaliza chiar cu un copil, da? Dacă știți că se poate și vă doriți. În alte cazuri văd aici un suflet pereche, da? Văd un suflet pereche, văd foarte multă iubire, da? Dacă ai întrebat de un loc de muncă, aici văd că lucrurile se rezolvă, da? Lucrurile se rezolvă, revine ceva din trecut, dar totuși văd că revin niște certuri din trecut pentru unii dintre voi. Da? Niște certuri care țin de organizare. Și văd un nou început plin cu bucurie, da? Ori pe zona locului de muncă. Poate, cine știe, te caută cineva din trecut, undeva unde ai mai lucrat și îți propune ceva. Dacă îți cauți un loc de muncă, da, găsești, însă e ceva ce ține de zona copiilor sau ceva ce ține de persoane mai tinere. De asemenea, dacă ai întrebat de o relație, să știi că aici văd clar faptul că lucrurile se clarifică între voi în final, dar o să fie în continuare lucruri agitate, adică în continuare veți avea discuții. Dacă ești bărbat, vezi că poate să mai apară o nouă persoană în viața ta. Nu văd ceva foarte stabil în această relație dacă rămâneți, adică nu văd căsătorie sau alte chestii. Văd un noroc foarte mare financiar, da? Și văd foarte multă pasiune între voi, dar mai mult de atât momentan nu văd, da? Nu văd. Eventual, da, o mutare împreună, da, nu văd nuntă, nu văd chestii ieșite din comun. Hai să vedem ce se întâmplă dacă alegi să pleci din această situație. Păi, în primul rând avem regele de cupe aici, văd că o să stai foarte mult și o să te uiți spre trecut. O să devii o persoană sensibilă. O perioadă nu o să mai vrei relații, o să vrei să stai singur, singură. Dacă e vorba de un loc de muncă, văd aici că dacă vrei să pleci momentan, o să vrei ori să-ți iei o pauză, ori să-ți iei o perioadă în care să te simți mai liber, mai liberă. Văd aici că vrei să te vindeci, da? Vrei să rezolvi o problemă. Și văd foarte multă supărare, foarte multă suferință, da? Dacă ieși și pleci. Parcă te simți folosit, folosită. Hai să vedem mai departe. Următoarea carte, 7 de spade. 7 de spade vine cu o supărare, da? Aici ar fi bine să fii atent sau atentă dacă ieși și pleci de la acest loc de muncă, să nu întâlnești o persoană care să te mintă sau să te fure mai mult de atât, pentru că 7 de spade înseamnă trădare, da? Dacă vrei să pleci dintr-o relație, nu văd inițial să apară cineva, ci mai mult decât atât văd că o să te simți foarte trădat, foarte trădată. Ia să vedem de ce. Dacă ești femeie, din cauza acestui bărbat, iar dacă ești bărbat, pur și simplu o să fie o trădare. O să ți se schimbe mintea foarte mult, da? E ceva ce ține de o așteptare mare, de străinătate, ceva ce ține de o persoană care se află într-o altă țară, într-o altă cultură. Și văd aici un final. Da, un final. Și dacă vrei să pleci undeva, într-o altă țară, dacă vrei să-ți schimbi radical locul de muncă, vezi că pot apărea tot felul de situații mai puțin plăcute. Și ultima carte, dacă alegi să pleci din această situație sau din această relație, este Cavalerul de Spade. Văd aici tot felul de evenimente neașteptate, da? Perioade care sunt destul de agitate pentru tine. Și atenție, repet, dacă vrei să pleci pe undeva, dacă vrei să-ți schimbi locul de muncă. Un copil care apare, da? Un copil sau chiar o persoană nouă care poate să apară la orizont.
Un nou început extrem de stabil, extrem de frumos, dar care presupune o transformare foarte mare în viața ta. Dacă e vorba de faptul că vrei să renunți la o relație, aici văd că la un moment dat o să ai o întâlnire, o să ai o discuție cu o femeie mai în vârstă care o să te ajute, care o să-ți clarifice foarte mult gândurile. Foarte interesant, dragilor. Hai să vedem și zodiile implicate. Și avem zodia Rac, Scorpion, Pești, Berbec, Leu, Săgetător, Balanță, văd aici, Taur, Vărsător, iarăși Capricorn, mai văd, Fecioară și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă și să ne revedem cu bine și data viitoare. Vă aștept cu drag la încă o altă filmare dacă vreți să mai vizionați. V-am pupat!